continuare să aveți aceeași stare. De note bune să ne dați și pe noi să ne răbdați. La mulți ani cu sănătate, să aveți bucurie în toate. Mânați-vă! Aho, băieți și fete! Să vă spun niște aspecte. De prima zi aici la voi, domnul Enciu a fost cu noi. Ne-a învățat, ne-a educat. În viață să fii bărbat. Nu să fugi mișelește de capa ce te urmărește. Să fii demn de ce ai făcut. Chiar de el nu e prea plăcut. Toate lucrurile merg prin. Când este apă el pe aici. Dar când dânsul e plecat, multe s-au mai complicat. Dar revistă se implică. Timpul său el îl dedică. Noi să fim mereu în frunte, concurenții să se încrute. La orele dumnealui, parcă era niște statui. El avea mereu un pic, să nu dăm voi din pic. Cu compasul ne începam și din greu mă încercam. Să înțelege ce ne spune și că Domnul ne răbune. Dumnealui s-a enervat și pe toți ne-a anunțat că nu se va mai implica și apostolul îi va respecta. Însă inima nu-l lasă. Facultatea e ca o casă. Asta respectăm. Mult succes noi îi urăm. La anul care vine, sancțiuni cât mai puține. Aveți multă sănătate, fericire și de toate. Mânați-vă! Domnul Șerban Manuel este mare colonel. A lansat o nouă carte, este una mai aparte. L-a lăsat pe Aurel să o prezinte numai el. Că era prea ocupat și pe telefon a stat. Fiindcă trebuie să ai valoare, să ai om de prezentare. El de secție ne învață și la cursuri ne dă ceasă. Despre strigără ne spune, cum se rostește pe bune. Pe slide când ne citește, voi să nu cam poposește. Vocea asta o ia înainte, ce mai? Dirijor de cuvinte. Când din viață accelerează, de îndată te înviorează. Domnul nu e tolerant, repede te-a detectat. Detectorul va tâlvina. De oare va detecția? La mulți ani cu sănătate. Ai detecție, ai de toate. Ia mai mânați, băi! Am mai trecut una și pensie tot nu am. Cu speranța cea mai mare că mă vor face oare propunim cu pensie mare. Când ai datele neclare, mergi să treci de ventilare, poate chiar climatizare. Dar problema cea mai mare e lipsa de despumare. În biroul ei ce mic, chiar dai seama un pic, vede și afumat tare, ca dintr-o afumătoare. Profesoara cea mai veche, treaba e fără de pereche. Generații de studenți au ajuns toți competenți. În serviciu de aot, cu Irina ești un vot. Telefonul și mai uită, ea când în serviciu intră. Rămâne doamnă cu bine pentru timpul care vine. Sanitare să predați, restanțe să nu ne dați, la fel și la ventilare, rezultate similare. Ia mai la veți, plătesc! Frunză verde de pelin pentru domnul colonel Florin. Anul care acum trece, pentru el a fost mai rece. Multe s-au mai întâmplat. Decanatul s-a lăsat. Enervat pe asta întâmplare, a vrut să te țină tare. Și biroul l-a schimbat, când cu tropii s-a mutat. Cu salariul tot mai mic, dorind sperând să mai crească un pic. Să aveți moralul sus, la salariu un surplus. O să aveți timp de predat, însă și mai mult de stat. Și când timpul va veni, la pensie veți ieși. Și nimeni din facultate să vă ia locul nu poate. De la soare până la Pluto, la mecanică auto. Sunteți buni în orice zi, chiar și la cei de aici. Iar în anul care vine, neacea profesor devine. Și va fi prioritar unul universitar. Vă dorim numai de bine, să aveți buzunare pline, să aveți multă sănătate, de bucurii să aveți parte, la anul și la mulți ani și una de ei cu bani. Ia mă, domnul Garibaldi Popescu seamănă cu Iliescu. Iliescu nu mai moare, el nu vrea pensionare. E tare supărat fiindcă tare a plecat. L-a lăsat cu ochii în soare la orice examinare. Nu mai are ajutor când stă la calculator. Decoratic în birou, rămas numai mereu, enervându-se mereu înjurând de Dumnezeu. Dar numai dânsul ne scoate afară de facultate. Când
dat la prevenire și a făcut a lui menire. O portiță și-a lăsat, o pilă de apelat, din pipera decolează, prin putere accelerează, Bologanul el planează și la noi aterizează. A dat la inspectorat formule de calculat. De păcate l-au respins. De X1 nu s-au prins. Și-a dat în sprijinire un X2 la prevenire. La X3 gesticulează bomba ce o detonează. La X4 ești culcat, bomba în cap te-a explodat. La anul care vine, să auzim numai de bine. 9, 10 să ne dați, dar prea mult să nu predați. Și cu bombele ovale, cuiul să vă fie tare. Mâna albe! Doamne, colonel Bolan, avem pentru ea un plan. Când tu ai fost vizat, poți să știi că te-a lăsat prin facultă consemnat. În serviciu ei de ori, este cam periculos. După 10 în dormitoare, vrea să prindă telefoane. De ceva vreme încoace, am găsit multe mijloace. Telefoane avem dublură, atunci când de ea de tură. Nici aosul nu-i scăpat, pe în primul a înțepat. Ca să nu ne dea de veste, că vălanca în controleze. Iar când se face apelul, știți că începe măcerul. Dacă n-ai pantaloni lungi, vei da ture până plângi. Ca să fii mai motivat, ia în polo sau urcat. De la spate te-a forțat să dai ture de alergat. De vălanca nu scăpă, la examene ne-o luăm. Știi ce? Care emisiune? Bălanca TV spune. Are de 3 sezoane, cu final similare. Show-ul e cam monoton, 4 în orice sezon. Înainte să închei, venilă de anul 3. Să nu vă faceți nici, Doamnă, nu ne mai vedem în Doamnă. Pentru ce ne-ați învățat, noi respectul v-am purtat. Și îl purtăm în continuare, sunteți profă de valoare. Ia mai urat, voi! Cine este un domn mare care n-are asemănare? Domnul colonel Mocioi și ne învață lucruri noi. Lucruri practice, voi frate, și ne ajută mai departe. Și ne drumă la său fel să ne îndeplinim un cel. Să fim bravi, să fim cinstiți, să fim pompieri. Un mare caracter, el ne învață cu al său fler cum să fii un pompier. Și râde ca Moș Crăciun, se mișcă în ajun. E un om tare, dorește cu avoare să ajute pe fiecare. Dar când se enervează, 4 de la toți odată. Noi în anul care vine, vă dorim numai de bine. Ia mai una vezi, bătrâni! Aho, aho, cu ciucurel, să trăiască Mucurel! Acum un nou an, alergăm cu domn Ștefan. La sport mult obosește, pe noi mult ne stilește. De 4 ani încoace, tot același lucru face. Din a noastră facultate, multe generații scoate. De schiloși și de pufoase și la toți le rupe oase. Nimeni nu l-a învățat ca dictatul de alergat. Dar îi place să știe numai la ceremonie. Uniforma ce-o vădează, cu albatru să se împace, pe toate le atortează și dulapul la ceasă. Se îmbracă de armată 5 pulovere și o geată. Mai ia ceva în plus, 3 zmene ca surplus. Când pufoșii n-au slăbit, 5-ul l-a încercuit. Și în vară nu mai vii, poate nu-i slăbit. Ca urmica, fain se face și în mașină mult ne place. Preferăm să le nevim decât să la sport să fim. Că noi plus ne îmbolnăvim și apoi ne revenim. La biserică ne-am dus, multe lumânări am pus. De noroc și sănătate și de cei să aveți parte, să nu pierdeți sub burac, să începe aventura. Până Ziua asta pe răcoare vrem să colindăm nițel pe domn Trofin Aurel. La Noel s-a deplasat conducând al său pasat dimineața în facultate pentru a sa activitate. Din păcate ocupat, care are multe de predat. Face cam în orice zi cursuri la CITI. Nu vă spun ceva de nou, duce apca pe platou și studenții o să înceapă între ei să dea cu apă. Mergem la descarcerare, unde trebuie operare. Pe foarte nerăzător acel greu depărtător.
Dar cel mai supărător e tot primul ajutor, unde nu vrem să se nece cear, că deja e rece. Și pe Ana o salvăm, dar am vrea să o renovăm. Nu știu dacă ați remarcat, dar seamănă cu un bărbat. Pe la fiabilități, zice să citim din cărți. Noi promitem să citim dacă ne mai amintim. Vă urăm în noul an să aveți multă sănătate, că mai bună decât toate. Să predați în continuare tot cu ochelari de soare. Mânați! Am venit să anunțăm că începem să urăm pe proful cel mai fatal din domeniul digital. Ca să nu fim pedepsiți. Dacă vom întârzia, complicăm situația. Dacă noi ne-am reținut și am lipsit vreun minut, vom primi de la intrare cea mai rea și grea mustrare. Moșule liturgios, ești o fără imediat. Nu la ora mea, vezi un minut și ceva. Când ajungem la proiect, totul să fie perfect. Poate niciun arhitect nu l-ar face așa corect. Domnul Liviu când ne vede, parcă nici nu-i vine a crede. Și strigă printr-un impuls: folosește-vă pictul. Pentru anul care vine, laptopul să meargă bine, să-i puneți SSD, să meargă mai repede. La mulți ani cu sănătate, Domnul să vă dea de toate. Și să mai veniți în jachetă, numai pe motocicletă. Ia mai spuneați! Aho, la MTV, în direct de DJ George. Tromboscop, e subiectul, EKG efectul. Păr mai are într-un loc, mai nou și-a lăsat și joc. Și capul și-a păstrat, vezi că-ți bag un pumn în cap. El de cât de secretar, l-a ținut pe exemplar. La birou s-a așezat și s-a cam luat de pretat. La orar avem probleme, că se schimbă după vreme. Cadrele cam trag de el, fiindcă e cel mai iubitel. Are birou pe măsură, asta zici că e conjunctură. Ne faceți tabelele să ne dăm restanțele. Mă cam place la relei când să schimb mobilele. Prea mașină să-și ia și loganul să-l dea. Dă pe o legi cu ea, poate vede cineva. Nu mai faci românească, vrea numai tablă nemțească. În anul care vine, auzim numai de bine. La mulți ani și sănătate, masa plină de bucate. Ia mă, băi,